Povestea continuă cam așa. Sunt 12 ani de când grădinița numărul 160 este parte integrată a școlii de dans românesc Larisa și Marin Barbu. Fapt pentru care ei nu puteau lipsi astăzi la Conil Fest, Festivalul Integrării. 150 de copii de grupa mijlocie și mare au sigat prezent pentru astăzi. Legătura pe care Larisa Barbu și doamna director Maria Mămăliganu au se vede în evoluția și în bucuria copiilor atunci când aud de joc românesc. Pentru început vor deschide pofta de joc Grupa Mare 2, condusă de doamnele educatoare Anisia Chivu și Ana Roceanu, împreună cu Grupa Mare 3, condusă de doamnele educatoare Cristiana Ghiță și Bianca Niță. Felicitări, Larisa, pentru acest moment și mergem mai departe. Mergem mai departe pentru că de jucat ar mai juca și în continuare ne vor încânta grupa Mijlocie 1, educatoare Ilona Limpășan și Simona Petrini, împreună cu grupa mare, coordonată de
și Alexandra Domocoș. Să-i primim cu aplauze!
acești minunați copii, de la atâta jucat, parcă am mai și cânta. Invităm în scenă Grupa Mare 1, condusă de doamna educatoare Alina Ricu, împreună cu Grupa Mare 5, coordonată de doamna educatoare Nicoleta Ciocan. Bun, aici am un om de nădejde, un producător adevărat, Larisa Barbu, care mi-a spus așa: e nevoie la următorul moment de foarte, foarte multă liniște, e un moment de suflet dedicat mamelor, da? Așa că foarte mare liniște. Mama face pâine, soarele în ferestre, soarele e unul, mama una